Jean says on the beach. Her dog is talking to me, but she's out of reach. Yeah, she's got a body, ooh, on the dead shirt. But ooh, she wants to do is throw my face in the dirt. But I can dance, I can walk. Everything about me is better I pull. But I can dance, I can sing. I'm just standing there, but saying, boy, I'll check if everything is in place. Who's the looking on, babe? Up. Yeah, it's a perfect body, baby. And a perfect face. Ooh. I can dance, hey. I hey. Can do. Everything about me is the way that I walk. But I can dance, if I can talk. Everything about me is the way that I walk. But I can dance, I can sing. Sandra și Marinică, da. Fără frică, urcați pe scenă alături de el. Tudor Chirilă. Uite, apropo de Marinică, eu cred că ar trebui să-i inviți pe oameni să zică Marin. Nu știu de ce.
Marinică e un diminutiv care până la un moment e ok, dar mi se pare că tu tinzi să devii un artist serios, un artist care să meargă mai departe cu muzica lui și în călătoria lui, și poate că Marin e o provocare mai interesantă. Marin. Acum, Leon, una peste alta, n-a fost un moment rău, dar eu te-aș așteptam cumva să strălucești mai mult. Alexandra, tu ai strălucit în seara asta, categoric, este seara ta, ai fost foarte bine. Mulțumesc frumos! Marin! Marin! Irina Rimes. Chiar dacă mi-au plăcut mai mult acutele lui Marinică, cred că mai pregătită pentru etapa următoare este Alexandra. Jum, dong, bing, dong. Smiley! E greu dacă punem prin comparație cele trei momente, sunt greu de comparat. Într-adevăr, Alexandra are o voce super spectaculoasă, super stabilă. Leon are o voce de cap foarte frumoasă, iar Marinică, din punctul meu de vedere, a evoluat extrem de mult în emisiune. Mulțumesc frumos! Dacă ar fi după mine, eu aș merge mai departe cu tine. Mulțumesc frumos! Dragi antrenori! Marine! Vine să plâng când vorbesc cu ăsta. Dacă plângi tu, plâng și eu. Și plâng și eu. Șervețele? Avem. Mamă, dar asta se transmite sau cum? Da, mă, nu știu care-i treaba. Mă doare stomacul parcă... când vorbesc cu tine. Îmi place mult de tine, mult. Ești... Tu habar n-ai câte poți să faci în viața asta și... Sunt convinsă că dacă aici nu te-ai descurcat tot timpul la nivelul maxim la care te-ai putea descurca, e pentru că tu până acum n-ai fost obișnuit să speri la foarte mult. Dar eu cred că de azi înainte ar trebui să înveți. Du-te, Raibu! Horea, sper să fii mai bărbat. Tu doar plâng. Să știi tu. Tocmai că îți respectă momentul. E momentul tău, da. Nu zic nimic. Mulțumesc. Toți trei v-ați descurcat senzațional. Marinică, dragă, tu ești băiatul nostru. Vei fi, nu vreau să plâng, vei fi mereu băiatul nostru. Înțelegi? Înțelegi tu, Marica? Ai simțit asta? Bravo. Sunt sigur că toți s-au simțit foarte alintați în echipa voastră, dar din păcate, regulamentul vă obligă. Trebuie să alegeți doar unul singur cu care mergeți în live-ul de vinerea viitoare. Decizia antrenorilor Horia Brenciu și Teo Roz este... Seara asta, la Vocea României, o să mergem mai departe. Cu Alexandra. Alexandra este marea câștigătoare din acest trio formidabil.